Salut! Am revenit cu un nou truc, unul destul de faimos și cu un efect mare. Tai pachetul de câteva ori. Iar acum scoatem două cărți din pachet. Una roșie și una neagră. Voi pun, acum, cum n-am un spectator, voi zice eu câte cărți să pun roșii și câte negre aici. Să zicem că aici 5, aici 2, aici 5, nu, aici 3, aici 7, aici 2, aici 1, mai pun 4, 3 aici, nu, 4 aici și 2 aici. Acum să zicem că am ajuns la jumătatea pachetului, da? Întoarcem cărțile de aici. Da? Putem să le schimbăm și locul. Depinde cum dorește spectatorul. Iar acum vom continua. Da? Câte cărți roșii și câte negre. Roșii și negre. Să zicem 5 aici și aici 4. Da? 4. Aici 2. Aici 3. Aici 1. Aici 4. Și mai ne rămân 3 și 2. Acum vom lua primul grup de cărți și le vom număra. Să zicem câte avem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 26, da? Iar restul le punem, pentru că dacă sunt 26 acolo, sunt 26 și acolo. Ne vom uita la pachet. Aici avem cele 4 grupe. Câte a zis el roșii, câte negre, câte roșii, da? Și câte negre. Este unul dintre cele mai bune trucuri. De ce? Pentru că spectatorul a zis, în fine, eu am zis câte negre, toate s-au nimerit negre. Roșii, toate sunt roșii. Roșiar, toate sunt roșii. Negre, toate cărțile sunt negre. Da, un truc, un efect fantastic. Da, deci dacă știți trucul și îl faceți unui spectator, va rămâne cu gura căscată, sigur. Da, deci este cel mai tare truc. Dar mai sunt și altele. Bun, și ați observat că am scos Jokerii. Pentru că acesta este trucul, nu l-am inventat eu, deci poate s-a văzut ceva, dar ne vedem data viitoare. Salut!